Salut! Eu sunt XX2000PvP și acum venim cu al treilea episod din seria noastră de Assassin's. Să punem pe pauză puțin. Ok, aparent am murit, dar aici eu am băgat pe alt server pentru că e mult mai ok. Oh my god. Ce? Ah, ok. E mult mai ok serverul ăsta, are de toate, e ok. Și aș vrea să continui pe serverul ăsta, Assassin's. Și înainte să apăsați episod, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like și am reușit și eu să filmez în full screen, că înainte știați că eu filmam așa ca fail. Hey, da. Ok, am revenit, oh my... Ce mă nervează tipul. Dar de ce toți vin după mine acum? Ce pui mei? Bă. Copile. Cai. Te-am prins, bă. Cu Laura. Du-te, bă, de aici. Așa. Am mers băiatul. Sper. Da. A, frate, și aici scopul să găsim chesturi cu cărămizi, văd că. Cu bucăți cu cărămizi. Așa cred. Bă, eu nu știu. Că acolo nu l-am mai teme cu cărămizi. Cum vine asta? Ți ai teme cu cărămizi. Doamne. Nu înțeleg unde găsesc cărămizile. No, eu mă tot duc ca fraierul așa. Oh my god. Bine, bă. Altceva ce mă vrei? Hai, frate, mă duc pe aici. Nu știu. Sincer, ce pui mei? Și cum ar trebui să intru? Da, nici cum. Ce prostie. Ce trebuie să fie? Oh, chest. Oh my god, tier 2 chest. Fire 2. Ceva pentru că aici sunt flyer, cred că. Deci, oh my god. Și o să încep, o să îi spun la un prieten să-mi facă un intro. Ceva pe acolo, pentru că e nașpa așa numai să încep și praf. Deci cam da. O să am și intro. Bun. Ok. Aici sper că este ceva. Cam ar trebui. Văd că nu este. Cum ar fi, frate, este dulci. Doamne, ce prost ar fi ca. Și o să încep să editez și tot felul. Naruto. Doamne. Sper că nu vine. Doamne, ce l-aș bate data asta, dar sunt cel mai praf, cred că nu mai sunt praf. Oh my god! Ceau, frate. Da, bă, da, clar. Hai că nu cred că m-a bătut. Da, era clar să mă bată. Bine. Bine. Mergem aici. Pentru că-s curios ce-i. Sau cred că am fost pe aici, nu știu. Poate.
Da, ai fost. Au. Și tu. Oh my god. Ai de pâine, ce frică mie. Ai, frate, că trebuia să mă duc. Mă găsesc chesturi. Mamă, dar greu să găsesc. Nu era pac. Nu știu, pac. Și că face Doamne, cum face sabia. Oh my god. Cred că... Păi, stai să vedem cum ar să spun chest. Cam nu. Vreau să bat omul. Mamă, dar mulți. Păi, ce pâine să fac? Agad. Haideți, bă. Păi bun, și cam atât de vă și cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am făcut XX Tom PvP. Salut!